dimineața. Super, super dimineața. Super dimineața. Bună dimineața, mă numesc Drăgan Alexandru Cristian, am vârsta de 22 de ani, sunt bucătar de meserie și astăzi vă voi prezenta o rețetă de spaghete carbonara originală. Începem prin a pune pastele la fiert în apa deja care fierbe, este sărată, vom da drumul la paste în bolitor, 100 de grame de paste, pregătesc eu. În timpul acesta, până fierb pastele, voi pregăti sosul pentru carbonara. Începem prin a pune 3 gălbenușe de ou. Punem parmezan ras, o priză, dăm puțin piper, după care amestecăm. Trebuie să se formeze ca un fel de pastă. În principal, cam o lingură
de pastă din aceasta este pentru o porție. Aceasta este. Vom pune tigaia la încins cu puțin ulei de măsline, în care vom prăji baconul. La carbonara se folosește de obicei guanciale, panceta sau, dacă nu este, nu aveți posibilitatea sau de unde să le cumpărați, puteți folosi și bacon. Lăsăm tigaia să se încingă. Între timp mai amestecăm în spaghete. Am pus baconul la prăjit. Rumenim foarte bine baconul pentru a da un gust bun. Este foarte important carnea pentru carbonara să aibă cât mai multă grăsime. Pastele în mod normal ar fierbe în 7-8 minute. Și cu timpul, în timpul ăsta de fierbere, este suficient cât să prăjim baconul și să pregătim sosul. Încă puțin și baconul va fi gata. Verificăm pastele. Ele trebuie să fie al dente. Ele fiind al dente, în ultima fază se mai gătesc puțin acolo, elimină puțină făină și se formează cremozitatea. Baconul este gata, îl lăsăm deoparte. Pastele momentan nu sunt fierte. În momentul în care este încă alb în mijloc, sunt nefierte. Puțină sare adăugăm la parmezan, dar doar puțină, pentru că baconul este foarte sărat. Nu este o rețetă complicată. În general, rețeta asta s-a inventat de către bărbații care erau în armată, nu știau să gătească prea multe lucruri și atunci ei aveau doar ou, ceva șuncă la ei și atunci făceau, fierbeau spaghete și cu oul le creau o cremozitate și asta mâncau ei în armată, majoritatea bărbaților. Cam așa a fost creată carbonara. Încă un minut. Pasta se simte în momentul în care este fiartă, ea este moale și în momentul în care amestecăm în ele, se simte cum se mișcă foarte ușor. Atunci este al dente. Hai, verificăm o dată. Ultimul minut le lăsăm, apoi sunt gata și ne apucăm să le facem sosul. Pastele sunt fierte. Le vom pune peste pasta de ou și parmezan. Punem baconul peste spaghete. Cu o pensetă le amestecăm repede, pentru a nu se găti oul.
mai punem puțin apă din bolitor de pe paste pentru a forma o cremozitate. Foarte puțină apă. Amestecăm în continuare. Până când sosul devine foarte cremos, până când se lipește de pastă. El acum ar fi gata. Cu penseta le facem sol. Le vom așeza în farfurie. Vom lua baconul. Vom pune încă o priză de parmezan. Puțin rozmarin pentru un contrast și puțin piper roșu pentru culoare. Asta ar fi porția de carbonara. Vă doresc poftă bună! Bună dimineața, s-a trezit și rața, s-a trezit și ursul și a început concursul. N-a început concursul, a început super dimineața. Bună dimineața, dragii mei! Cum v-ați trezit așa cu miros de carbonara? Vai, ce bine miroase și ce foame mie! O să mai deschid odată restaurantele astea să putem să mergem să mâncăm o porție de carbonara preparată de Alex. Bună dimineața, Alex, dacă te-ai trezit și ești alături de noi. Bună dimineața, dragii mei, bună dimineața, Florina. Am văzut că ești alături de noi încă de la prima oră. Mai avem aici pe Remus Costa care ne salută. Bună dimineața. Dragii mei, plouă. Eu știu... Ne trezim așa cu greu și se pare că o să mai tot plouă și o să fim somnoroși dimineața. Nu e adevărat, este soare în sufletul nostru. Și dacă este soare, iară mă ceartă Nicol că în această dimineață, bineînțeles că am rugat-o să se trezească de vreme, odată cu mine, așa cum v-am anunțat și ieri. Astăzi, Nicol Ebner este alături de mine la super dimineața. Bună dimineața, Nicol! Bună dimineața, soare! Bună dimineața și astăzi tuturor celor care sunt alături de noi și iată ne salută chiar de la această oră. Apropo de mâncare, apropo de aromă de carbonara. Ce bine miroase! Da, ar fi bine să se deschidă restaurantele. Dar măcar de data asta și la restaurante să fie ceva
reguli mai, mai cum să spun? Mai pe înțelesul nostru. Mai ușor, adică reguli aplicabile, știi? Dar să nu ne trezim cu, cine știe, poate ne facem programările și mâncăm în două schimburi, știi? Cum se intenționează să se facă școala din septembrie. În două schimburi? Păi zice că, na, pentru că nu se respectă legislația, ar trebui într-o clasă să fie cel mult 25 de copii, dar în general sunt 30. Pentru că în clasă nu au voie să fie mai mult de 10-15 copii și fiecare să fie cu băncuța lui, știi? Zice că orele ar trebui să fie, ar urma să fie de doar 30 de minute, nu de 50 de minute ca până acum. Și jumătate din clasă să meargă dimineața, cealaltă jumătate să învețe de acasă și jumătate să se ducă după masa. Sau dacă nu, cei nu învață de acasă, jumătate să se ducă după masa la școală, știi? Sau, cum să spun... N-am cuvinte. Deci jumătate învață acasă, jumătate învață în clasă. Dacă nu, jumătate în clasă dimineața, jumătate în clasă după masa, da? Câte 30 de minute. Deci, cam atât ar trebui să fie orele. Astea sunt propunerile pentru viitorul an școlar, știi? Doamne, da. Dar cui vine asemenea? Specialiștilor. Așa idei crețe, vorba lui bună dimineața, Iancău, că ești alături de noi, roacăre. Datorită ție are loc în această dimineață această transmisie în direct, pentru că emisiunea este în direct. Deci m-ai lăsat fără cuvinte așa de la prima oră, dar cu ce ți-am greșit? Eu n-am de unde, mie nu-mi trecea prin minte așa ceva, știi? Dar rămâne de văzut ce va fi până în septembrie, că acum variante sunt, zvonuri sunt lansate, tocmai pentru a tatona piața, știi, să vadă care este reacția părinților, care este reacția elevilor. Deci, până la urmă, trag concluzia că facem niște experimente destul de ciudate pe copiii noștri și urmările se vor vedea în timp. Știi? Mai este și varianta, deci, pentru tot ce se întâmplă copiilor noștri, noi suntem de vină, că nu ei decid, nici în Parlament, nici în Guvern, nici la școală, nu decid ei. Poate să fie Consiliul Elevilor, poate să fie Consiliul Părinților, poate să fie Consiliul peste Consiliu. Știi? Decide cine are putere. Într-una din emisiunile viitoare o să încerc să-l invit din nou pe domnul Adrian Dinu, reprezentantul părinților într-o asociație care ține legătura, să-i pregătim toate întrebările noastre și el să le pună. Da, da. Vrem lămurite. Să-l chemăm alături de noi să vedem cum mai stăm cu părerile părinților vis-a-vis de tot ce se întâmplă la momentul ăsta în învățământ. Păi, am așa neuronul meu ăsta obosit și singurul nou. Cum, Doamne, mulțumesc trezește-l, că l-am și pe ăsta. Trezește-l, hai, deja are așa o idee creață. Da. Păi, dacă vreți o viață mai aproape de normalitate, aveți două variante, dragii mei, apelați la biserică, că mai devreme sau mai târziu se pare că domnii noștri preoți obțin ce își doresc. După cum vezi, au convins, se pare, inclusiv parlamentarii, să voteze deschiderea bisericilor. Adică, după ce au vociferat, nu e un lucru rău și mă bucur că se deschid bisericile. Ce nu mă bucură este faptul că nu vine ca o întâmplare simplă, adică o chestie normală și de la sine, și că vine în urma unor presiuni. Adică, dacă vrei ceva, apelezi la cine? Dacă vrei să influențezi o clasă politică, un partid, adică am ajuns să se voteze în consecință. Deci faceți aia, votăm aia. Nu faceți aia, nu votăm aia. Ce spuneam ieri? Sunteți de la Ana la Caiafa. Ce spuneam ieri? Ți-aduce aminte? Deja se pregătește terenul, clasa politică. Este în pre-campanie electorală, dar se pregătesc de alegeri. Păi, nu. Despre ce vorbim? Bisericile trebuie să funcționeze, da?
ca oamenii să asculte cuvântul Domnului și dacă Domnul zice votați cu ăla, votați, se votează. Domnul cu ăla, nu spune așa dacă, ceva. Lasă-mă, Nicol. Nu este purtătorul funcționar public, da, că trăiește pe banii. Hai să fim serioși. Hai să nu vorbim preoții de rău, că ne facem păcate. Ferește, Dumnezeu nu. Să le dea sănătate, îi binecuvântăm, că ei că uneori uită să ne mai binecuvânteze sau să-i binecuvânteze mai mult pe ăia din Parlament. Așa cum i-au binecuvântat acum și au reușit să schimbe votul, cum îmi place mie să spun... ăia care sunt opoziție și de fapt acum sunt majoritari. Nu mai înțelegem, aici e o chestie foarte așa pe înțelesul unora. Ar trebui să se ducă să mai sfințească un pic și sălile de ședință din Parlament. Doamne ferește că ori lua toți foc pe acolo, dau ăștia cu tămâie, o să iese vorba lui domnul deputat, se trezesc la viață, Doamne ferește! Ne ferească nebunul Dumnezeu dacă în somnul adormit al Parlamentului se întâmplă ce se întâmplă. Păi dacă se trezesc ăștia, Doamne ferește-ne, Nicol! Poate se trezesc și mai bine. Taci și vezi-ți de treabă. Poate, se poate următorii, dacă cetățenii sunt atenți că le dă bilete de București, indiferent din ce zona țării, pentru că emisiunea noastră este și live pe Facebook și avem telespectatori de peste tot, de prin lume, așa, din diaspora asta foarte întortocheată. Fraților, aveți grijă ce votați, că se pare că voi hotărâți soarta țării, că noi aici acasă nu prea mai știm ce vrem. Vrem să nu mai fie pandemie, asta e sigur, vrem să ajungem viață la normal. Din păcate, veștile din străinătate de peste ocean nu sunt chiar atât de îmbucurătoare, să spunem așa. Și nici în China. Și nici în China, de unde. Dar să sperăm că regimul politic din China reușește să strângă acolo, că ăia pot, știi, ăia sunt așa, bă, astăzi nu ieșiți afară, ăia nu ia afară, adică da, acolo nu e tocmeală. Și noi am făcut la fel. Acum ferească nebună... Cum să spun, și noi am făcut la fel și cei care nu au respectat regula au fost sancționați, da? Amenziile au fost foarte dure, bineînțeles că au fost contestate, iar acum Senatul... la propunerea opoziției de la putere, așa, a votat ca toți banii pe care îi aveau de plătit românii pe amenzi să fie returnați. Draga mea... Asta știi ce înseamnă, da? Știi ce înseamnă? Gaură în buget. Nu gaură în buget, că oricum nu știu dacă banii aia au fost încasați. În mică parte au fost încasați, pentru că majoritatea celor sancționați, conform procedurilor, au dreptul să conteste în instanță sancțiunea, amenda pe care au primit-o. Deci, majoritatea dosarelor sunt pe rolul instanțelor. Să vedem acum, nu știu care este, mi se pare că totuși Camera Deputaților este foarte decizional. Dar cu Senatul ne-am lămurit. Senatul a votat și împotriva indexării pensiilor, impozitării pensiilor speciale în funcție de mărime, da, a votat împotrivă și dacă și-au dat lor ceva, ce au zis? Hai să aruncăm niște firimituri și la pălmașii de rând, știi? Adică și la români și votează chestia asta că primesc banii înapoi pentru amenziile pe care le-au plătit. Nu este un lucru ok, pentru că mesajul este destul de neplăcut și de periculos, în sensul că, adică știi, je m'en fiche, cum spun francezii, și ce dacă mă sancționezi? Nu plătesc. Și ce dacă se întoarce COVID-ul și face prăpăd și trebuie să stau în casă? Poți să ieși liniștit pentru că amenziile sunt... Am mai făcut-o încă o dată. Știi? Înțelegi? Deci s-ar putea să ajungem într-o situație pe care până acum cât de cât statul, guvernul a ținut-o sub control, dar s-ar putea să avem surprize neplăcute. Și cred că ceva semnale sunt, pentru că băieții care culeg informații de peste tot le-au stocat și le-au transmis mai departe, că iată și poliția a făcut niște achiziții, face niște achiziții, fratele meu, ajungem și acolo imediat. Ajungem și acolo, supărarea mea vis-a-vis de
nici nu mai știu cum să le spun, că deja nu știu, începând de la parlamentari, continuând cu preoții și continuând cu această clasă ridicată deasupra noastră a tuturor, care stă cu acel ciocan și legiferează, și mă refer la clasa aia, știi, cu robe, să le zic, cămijenă. No. Pentru că asistăm de câteva zile, din păcate, la o poveste de coșmar, dar au pensii speciale și datorită lor, că ei au cele mai speciale pensii, tot ei legiferează libertatea noastră, acolo unde ne așteptam să găsim dreptatea, la ei acasă, la ea acasă, găsim niște oameni care la momentul ăsta, din păcate, sunt de o moralitate îndoielnică. Îndoielnică. O fetiță zace acolo arsă pentru că cineva a considerat. Degeaba dați afară acum și se iau măsuri. E târziu. Degeaba face poliția achiziții când tu te uiți la acele știri de la Național, că noi la, cel puțin noi, Unu TV, nu participăm, nu ne ducem la știri de genul ăsta și așa avem viața întortocheată, dacă mai aducem și bombardieri în prim plan, le facem reclamă. Că și așa, tu n-ai văzut cu ce mașini ruginite și pentru rating, știrile, da? Astea și pentru rating, fata aia la momentul ăsta se zbate între viață și moarte, polițiștii ăia cu pistolul în mână, ce să tragi, frate, că după urmă dădea 150.000 de declarații și va avea și ăla rate de plată, rămâne fără servici. Că presa te ridică, presa te coboară, popii deschid, nu deschid, numai ce vor ei, ăia legiferează după bunul plac, că pensii și au, ce să mai vorbim? Nu știu, ori s-a întors lumea cu sus în jos, ori COVID-ul ăsta ne-a spălat la toți creierii, nu știu ce să mai zic, cert este că guvern mai avem, să tocmesc ca la cărți la 21, ce votăm, ce nu votăm. Dragii acum mei, cu spălatul creierilor, ca și cu spălatul creierilor, dar uite că a venit tranșa a doua de ajutoare de la Uniunea Europeană. Iar ne dă Europa bani. Nu, ne dă și bani, dar ne dă și produse de igienă. Iară? Păi, periuțe de dinți, pastă de dinți, șampon, gel de duș, detergent pentru spălat, săpun pentru spălat. Mi se pare normal, știi? Pentru că Uniunea Europeană se gândește la toate statele sărace, la toți oamenii săraci, zic ei, din toate statele europene, știi? Că s-ar putea, având bani puțin, să dea mai mulți pe mâncare și așa, și mai puțin pe produse de igienă. Acum, știi care a fost problema cu prima tranșă, știi? Pentru că la fiecare primărie există o listă. În urma unor anchete sociale se cunoaște, acolo sunt 5 copii și 2 părinți care nu lucrează, trăiesc numai din ajutor social, din aia, bla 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 bla, nu știu ce, ce ți închipui? Or trebui să dea, să împartă ajutoarele astea, nu știu câte tranșe. Atât de mulți erau? Nu tu, că nu se duceau să le ia, că dacă nu erau pachete cu papa, timp de șapte ani de zile Uniunea Europeană a dat numai pachete cu papa. N-ai fost pe vremea când se împărțeau pachetele și în familiile cu mulți membri se venea cu dubița să bage pachetele de alimente. Nicol. Ai cuvântul meu. Făcusem la un moment dat un calcul la o familie de 10 persoane, se strânseseră vreo 320 de kilograme de produse. Conserve, făinuri, paste făinoase, ulei, tot. Pateu, brânză topită, mi-aduc aminte, uite, totuși mi-aduc aminte că am văzut așa, la cineva. Și am luat cantitatea pe o persoană, da, pachetele vreo 30, 31 și ceva, aproape 32 de kilograme, ori 10 persoane, că fiecare persoană, pentru fiecare persoană s-a dat. 320 de kilograme, am zis, Dumnezeule, oamenii aia dacă stau la etaj... Își deschid magazin.
la etajul, nu știu care, se prăbușește plafonul, fratele meu, știi, deschid magazinele la cei de jos. Bun, deci, la alea era bătălie, era nebunia de pe lume, știi, toată lumea repede să-și ia pachetelele, pa, bun, știi? Acum, nemulțumirea este cum de Uniunea Europeană dă... Ce sunt alea? Că alea nu sunt bune de mâncat. Păi te speli pe dinți cu ele, te speli pe cap cu șamponul, faci băiță că ai transpirat pe timp de caniculă. Nu există așa ceva, dacă nu-i papa, nu-i bun, știi? Da. Și o trebuie, mi-aduc aminte, primăria lansa pe Facebook anunțuri după anunțuri că să se prezinte, să ridice pachetele cu produse de igienă. Treaba. Acum mai vine o tură, știi? Tot de, tură, tot de spălat. Da, tot. Păi, pentru igienă acum, cum să spun, pe vremea ceaușistă era cincinalul, da? Proiecte făcute și fonduri alocate pentru o perioadă de 5 ani. Investiții, construcții, tralala, bla bla bla, din astea. Uniunea Europeană a mers mai departe. Uniunea Europeană nu are cincinal. Uniunea Europeană are proiecte și planificări de buget pe 7 ani. Ia! Da, pe 7 asta ani. N-am știut. Păi, așa am funcționat și până acum și așa vom funcționa și de acum încolo. Tocmai vreau să iau legătura cu Siegfried Mureșan, cu europarlamentarul nostru de Hunedoara, pentru că el este și responsabil cu buget în cadrul celui mai mare grup parlamentar din Parlamentul European, grupul PPE, și să vedem ce poate să facă România cu banii pe care îi va primi, pentru că s-a făcut lobby puternic, iar guvernul Orban s-a mișcat foarte, foarte bine pentru atragerea de fonduri. Numai că fondurile sunt alocate, dar nu mișcă nimeni nimic. Păi ce să mișcăm? Că trebuie să vină preoții. Trebuie să dacă facem vin preoții... Deci Uniunea Europeană nu-ți dă bani pe ochi frumoși, nu spune, hai, ia de aici. Uniunea Europeană îți alocă o sumă de pe care trebuie să o cheltui pe un anumit segment. Spitalele. Am făcut știre cu Ministrul Sănătății, da? Nu a făcut niciun spital din România lista, n-a trimis la minister lista cu sporurile suplimentare, sporurile de risc de COVID, da? Ca să primească banii. Banii erau alocați de la Uniunea Europeană, erau obținuți. Omul ăla nu putea, nu avea altceva de făcut decât să-i distribuie către solicitanți. Ce s-a făcut? Și acum se pare că în Spitalul Județean din Deva se pregătește o mică revoltă a personalului TESA. Se pare că e la nivel de bârf, acum mă scuzați, nu. N-avem de unde știi că dar e coadă la spital, nu stăm la coada aia care am văzut-o în dimineața asta. Doamne, ai văzut deci, oamenii în ploaie. Deci noi venim de la Orăștie și o luăm și pe Nicol să venim toți la redacție, inclusiv pe Ovidiu. Și când am trecut prin fața spitalului, nu exagerez, erau peste 20 și ceva de oameni, până la 21, 22, nu am numărat, stăteau la coadă. Da. La cortul de triaj. Da. Am ajuns bătaia de joc a bun, deci, cuiva și nu știu a cui. No, și se pare că și personalul TESA vrea sporul de risc COVID, știi? Pentru că... Da, a prietenului meu de la CJ, scuze că te întrerup, care își mai face poze. Astăzi ce groapă ne pozăm? Astăzi ce groapă mai asfaltăm? Nu, ieri a fost ziua lui... Da. Era fost eu a dânsului și am văzut că a fost la un post la televiziune, n-a avut timp, un post concurent. Salutăm pe colegii noștri în această dimineață. Da, i-am transmis la mulți ani și urări de bine tu? Domnului Costel. Și din partea mea, toată sănătatea și toată viața lungă. Da, da, foarte la mulți ani. Astăzi ce poză, cu ce groapă, ce gropiță. Asta e să spun poate că ieri timp. A fost, ba, a avut. Că pozaseră, ți-aduci tu aminte, Roacăre, că tot ești alături de mine, fusesem noi la o știre cu drumul ăla care intră la Bârcea. Știi că se plângea primarul că pe drumul comunei se merg mașinile cu gunoi către deponeul de la Bârcea. E, păi ne apropiem de campanie, futuie, iată că ajunsără și la
ce comună e acolo? Băcia, bă... Zic bine, Roacăre? Băcia, Băcia era cu primarul. S-au întâlnit dragii de ei după ce am asistat la 11.000 de discuții la ședințele ordinare de la ACJ. Domnul nostru, prietenul nostru, prietenul care se ocupă cu drumurile, nu chiar, chiar așa, a ajuns și la Bârcea. No, tot e treabă faină că acum înainte de campanie ori cu... Mi-a explicat Nicol ieri că ei de fapt știu soarta drumurilor online, spunea și Adrian David că există, în fine. No, tot e treabă că o luat-o la drum, la pas, să vadă cu... Acum vedem ce drumuri mai găsim. Știi că el găsește în fiecare vai, zi. Slavă Domnului, vai, mai slavă peticim Domnului, ceva. Slavă Domnului, județul Hunedoara, că a fost județ puternic industrializat, îți dai seama că a avut și o rețea rutieră bine pusă la punct. Cel puțin din punctul ăsta de vedere, județul Hunedoara este, cred că, cu... cea mai mare rețea rutieră din România. 1000 și ceva de kilometri. De kilometri, tot mai spunea și rocker în cască. Asta este, da, unele sunt naționale, altele sunt județene, altele sunt comunale, altele sunt forestiere, dar, mă rog, la fiecare se poate interveni. Da, mă, e mult. Deci, ce să faci? Trebuie să peticești, trebuie să se vadă ceva proaspăt. Nu ți-am explicat, Nicolae Timiș, când în campania electorală de acum... Da, pe ploaie, asta zicea și rocker. Dar puneau oamenii tu fotografii pe Facebook, tu. Îți dai seama că și comentariile care curgeau de acolo, da? Acum nu-și mai pun pe Facebook, acum și-au creat propriile televiziuni online, draga mea, ca să poată să... Să le dea Dumnezeu sănătate, să se prezinte. Foarte bine, asta este viitorul. Da, da, să le dea Dumnezeu sănătate, da. Nu contestă da, nimeni, nu știu câtă credibilitate până vor când avea. Până când o fi la putere, la puterea puterilor televiziunea online, mai este, dar e bine să începem pas cu pas. Așa e, pentru cei cu inițiativă. Groapă cu groapă, pete cu pete, până peste campania, până la campania următoare, cu siguranță reușim de petecit, peticit, după care da, da. Revenim. Deci, ați putea să o întrebați pe prietena mea, Florina Mihăilă, că tot am salutat-o și să uită la noi în această dimineață, cum stăm cu petecele, că... E cruitoreasă, știți? Poate o mână de ajutor vă ajută, știți? Da, mă rog, sunt șocată de spitalul din Deva și revenim aici. Oamenii stăteau în ploaie, efectiv, nu le oferă nimeni nicio condiție, adică tu, noi anunțăm... Da, poate ei nu sunt de vină, cine? Ioana. Mai poate... ei de vină oamenii, în ideea că... Bun, rău, cum e, cu fonduri, fără fonduri. Băi, ai 20 de oameni la cortul de triaj. Stăteau în ploaie, efectiv. Păi ce să trebuie facă să vină dacă... Consiliul Județean să spună o umbrelă, ceva acolo, să nu ții oamenii ăia în ploaie. Ține de omenie. Păi... Aici chiar ai dreptate. Cum e tocul la asta și nu m-am pistolul? Gândit. Măi frate, dacă nu este că o fi managerul la interimar, că sunt bani, că nu sunt bani, bă, da, omenia, cine-ți bate în poarta spitalului, bolnav, taică-mi-o are 73 de ani, n-are un ochi, trebuie să-l operezi la celălalt, bă frate, unde să te duci cu el, că ți-l ține în ploaie, își bat joc, deci ține de omenie. Tu, ca medic care ești acolo la triaj, asistentă sau ce-o-i fi, nu vezi că la cortul tău stau 20 de oameni care stau în ploaie și care-s bolnavi, frate, că de-au venit acolo. Nu să joace și să cânte halaripul sau hora unirii. Că nu mai suntem. Noroc că nu avem 100 de ani de la unire în anul pandemiei, că ne și călca. Că era sub auspiciul centenarului. Am băgat la bani în tot ce-o însemnat auspiciul ăla centenarului de când am scris ultima știre după 360 de zile ale anului. Am zis, dacă mai scriu o știre și nebunesc. Fraților, cu sau fără bani, unde-i omenia? Cum să ții oamenii în ploaie? Da, crezi că interesează pe cineva? Pe de altă parte, îți mai spuneam și în emisiunile trecute, nu știu, parcă guvernul Orban forțează nota să iese de la guvernare.
pentru că dă așa niște directive și stabilește așa niște reguli care trebuie urmate, încât a ajuns să fie unul dintre guvernele cele mai înjurate. Blamate. Da, și pe de altă parte se joacă de șoarecele și pisica, și puterea și opoziția. Și opoziția de la putere și puterea din opoziție. Știi că nu mai, mai știi care, da, la opozi... exact. Care deci e în opoziție și care e... Da, e alba neagră. Ăștia de la putere zic că nu pot să facă nimic, pentru că adevărata putere este în opoziție și dacă ei propun și fac ceva, cei din opoziție, adică Parlamentul modifică și răzmodifică și din ceea ce s-a propus inițial iese un fâs, sau un fâs, așa îl consideră ei, dar un fâs bun pentru opoziție, adică mai parfumat, știi? Da. Așa? Și unii amenință moțiune de cenzură pentru că nu pentru situația cu că n-ați gestionat bine situația cu COVID-ul, s-a demonstrat că totuși este bine, da, a fost bine gestionată. Acum, alt motiv, alt subiect pentru moțiunea de cenzură este majorarea pensiilor cu 40%, da? Dar de ce n-ați spus, domnilor, moțiune de cenzură? Pentru că voi ați votat împotriva impozitării pensiilor speciale. De ce nu vă puneți moțiune de cenzură pe tema asta? Ia spuneți. Da? După ce au avut una la mână, a doua la mână. Deci asta voiam să spun, știi? Moțiune de cenzură acum pentru că nu se majorează pensiile cu 40%. Le spun foarte sincer. Poate și eu aș face cum face guvernul PNL. Domnule, dați-ne jos. Dați-ne jos. Haideți voi la putere. Și până în septembrie, când trebuie aplicată legea, în septembrie măriți voi pensiile cu 40%, să văd dacă puteți. Deci e gargară, mă, sunt fumigene electorale, mă înțelegi? Sunt fumigene electorale. Și lumea este bulversată. Acum iară bombardamente cu COVID-ul, ce s-au mai rărit cu știrile, știi? Acum de când cu America și cu China poli iară de, da. De agitație, să te ferească Dumnezeu în fiecare zi la știri, o oră întreagă îmi dă numai COVID în sus, COVID în jos, COVID-uț în sus, COVID-uț în jos, știi? Păi știi vorba aia cu tot la hoții frică de furat. Acum se leagă de guvernul PNL că cu legea achizițiilor directe pe stare de alertă. Votăm stare de alertă, dar să nu mai gestionați voi banii repede și după altă. Eu ce-ți spun? Acum cine interesează conduce? Ce se întâmplă cu banii. Bă, ce puteau face ăștia cu banii în 3 luni de zile? Dacă voi în 30 de ani n-ați făcut nimic. Toți, la grămadă, tot de ei de sunt, ce? Mă, la deci, vremuri noi, despre tot ce noi. Vorbim? Din 4 adică, 4 ani se face rocada. Cei adică de la ne faceți orbi și proști în față pe mulți dintre noi. Adică de la un moment dat vociferăm hoțune prins negustor cinstit. Cinste vouă. Dar v-ați trezit acum că ce-or putut fura ăștia în 3 luni de pandemie, că de fapt ce s-a furat înainte de pandemie nu se mai caută, că doar în urma unei verificări, ce că hoțul prins a mai spus-o negustor cinstit. Și acum ne jucăm, ți-am spus, mie mi se pare că suntem la 21. Joc-o la în echipă. Pentru că vin și ăștia la alți, și Ponta, și Barna de la USR și stau și ei la afirmituri. Pentru că sunt conștienți că nu au specialiști necesari. Ponta chiar a spus-o nu odată, de mai multe ori, că el nu vrea guvernul pentru că nu are specialiștii necesari în echipă să poată forma un guvern. Măcar ăla a fost cinstit. Și merge cum îi duce apa. Noroc că plouă și mai sunt viituri așa puternice și le mai dă. Și ne trezim cu ei că peste noapte își găsesc adepți. Și uite așa de ei depinde vocea preoților, că doar dacă noi vrem să deschidem bisericile, le deschidem, hai să vă arătăm. Dragii mei, nu are nimeni treabă și mă bucur că pot să intru în biserică. Am putut intra și săptămâna trecută în biserică și să-mi zic un Tatăl nostru și să mă rog. Puteți intra în biserici. Bisericile erau deschise. Puteați să vă duceți în casa Domnului când vroiați. Nu v-a oprit nimeni. Că ascultam slujba afară, oricum vine căldura, oricum o să fie nădușală, ne plângeam de aglomerație.
ce avea, că stăteam în stradă și ascultam slujba în aer liber, la soare. Dumnezeu ne iubește mai puțin că nu intrăm în casa Domnului și nu ne închinăm pe niște covoare sau, ca să nu spun altele, dar eu am impresia că nu se mai vroia la lumină, nu știu. Lucrurile se fac din ce în ce mai la întuneric, din toate punctele de vedere. Am așa o vagă părere proprie și personală, dacă pot să-mi o exprim și nu vă supărați pe mine. Cred în Dumnezeu și cred că Dumnezeu ne iubește și o spun în fiecare zi că eu sunt foarte iubită de Dumnezeu. Și știu asta pentru că m-a ajutat în fiecare zi. Dar de acolo și până la... Dacă eu vreau ce se deschid jocurile de noroc, doamna Olguța Vasilescu, draga de ea, cu câtă vehemență a apărat biserica. Tu, dar mie mi se pare... Da, da, erau alea 10 porunci, știi? Eu știu, sunt... Ea le știe? Mă rog, cele 10 porunci. Dar se duce la nenea preotul și fă, preote, te rog, acolo o slujbiță, că știi, nu, dau și la biserică, că trebă. Da, așa se practică. La jocurile de noroc, la păcănele sau cum le spun așa. Mă, nu sunt de acord nici cu alea. Nici, da. Dar e dreptul. Se păstrează distanța de 2 metri, știi? Păi oricum păstrau distanța de 2 metri, da. Că erau niște viciați așa. Și sunt niște viciați care nu suportă oamenii în jurul lor. Drumul. Tu știi ce impozite și... Taxe vin de acolo. Vai de mine și păi de mine. Păi da. No. Dacă nu se dă drumul oficial la slujbele din interior și așa mai departe, biserica pierde foarte mulți bani. Draga mea, dar pierd și lăutarii. După ce i-am băhulit nu știu câți ani de zile că nu plătesc taxe, acum vă bateți joc de ei? Lăutari, interpreți de muzică populară, trăiau din evenimente, oamenii ăștia n-aveau somn. Știți vorba lui Carmen Șerban? Mm-mm. Aia cu eu mă pun, nu eu mă trezesc când tu te duci să dormi, nopți nedormite și pentru ce? Pentru satisfacerea noastră, toți ne-am cununat, toți ne-am botezat copiii, no, ne-am folosit de ei la evenimente, hai că ne batem joc de ei. Un lăutar nu doarme o noapte și nu doarme, face o noapte albă pe mii una, de două, euroi. Trei, să nu uităm că Maramureș sunt nunți de luni albă, și până... Eu dacă fac o noapte albă, la mine e pe câțiva firfirei. Da, nu le plâng noi, de milă. Nici ba, eu ora, le plâng de mine altora. Pentru că am foarte mulți prieteni care au pierdut foarte mulți bani și la un momentul ăsta nu le dă nimic statul. No. Nimic. Păi, nu au grijă oficial, de ei. Oficial, cum să le dea? Păi nu știu, să caute o cale. Cum pentru să le dea că oficial? Și ei. Păi și ăștia de ce să le dea? Ajungem să ne contrazicem. Da, mă, bun. Are un PFA, are un mai sunt IMM. Între ei să știi care bun, au. Cine are PFA? Cine are PFA putea, în funcție de veniturile pe oficiale pe care și le-a declarat și pentru care a plătit la stat, plătea, primea 75% ajutor șomaj tehnic, da? Da. Cunosc... manager de hotel, de exemplu, care avea relație contractuală pe PFA-ul lui și care și în zi de astăzi, pentru că hotelul este închis, stă bine mersi pe șomaj tehnic cu 4.700 de lei pe lună, pentru că a avut salariu oficial declarat pe PFA. Mă, te rog frumos. Nu e așa. Deci dacă ești ilegal și plătești la stat, status dă. Dar tu când băulești în stânga și în dreapta și bagi bănuțul direct în buzunar, aștepți ca tot statul să dea, adică de la mine, eu, după ce iei mii de euroi la petreceri și la nu știu ce, îmi pare bine că existați, dragii mei, îmi pare foarte bine că existați, pentru că nu s-ar putea face o petrecere fără muzică, fără antren, fără... îmi pare foarte bine. Dar așa cum și el mai sărac muritor de rând plătește către stat, apă plătiți și voi ca să primiți înapoi, că dacă nu plătești, de unde să primești? Și Dumnezeu zice, și... dacă nu dai, unde să capeți? Da, adevărat până la un punct. Dar și cei care au plătit sume considerabile de pe contractele de la Nuș au primit înapoi în bătaie de joc. Și stai să-ți explic. Ori mai trăi noi și o mai vedea dacă lăutarii ori mai da ceva la stat. După câte bătaie de joc,
au suferit. Nu-i corect, Nicol. Nu mi se pare corect. Ai plătit, nu mi se pare corect ca la atât de mulți oameni să nu te gândești la ei. Poți să-i lași, nu știu, să le facilitezi ceva. Facilitezi la toată lumea. Toată lumea care a vociferat un pic mai multuți, bă, tărasele, că s-au adunat ăia, că nu s-au adunat ăia, că nu știu ce federație, că până la urmă au dat drumul, ba la terase, ba la nu știu ce, ba la hoteluri, ba la... Dar au anunțat face o relaxare etapizată, pe etape, nu totodată, nu bum. Trebuie să monitorizezi cumva, să vezi în funcție de rezultate ce se întâmplă. Trebuie să ai, cât de cât, un control asupra ceea ce se întâmplă. Nu? Dai drumul la tot. S-a dat drumul la terase foarte bine. O zi a fost liberă, a fost liniște și pace. În București noaptea a fost nebunia de pe lume, n-a pățit nimeni nimic. Ia câtă că și la noi este ok. Încet, încet la terase. Acum nu știu dacă specific acolo că 2 metri între mese trebuie să fie distanța sau între scaune. Știi? Că dacă 2 metri între mese, mai pui scaun acolo, e ca și cum, ca și până acum, dacă stai bine să te gândești, bă, numai noi, fai de capul meu când auzim, Dumnezeule, ți-am spus eu că guvernul ăsta e cel mai băhulit dintre toate, că nici nu știe să explice, bă, fraților, noi le dăm, dar uitați-vă, bă, citiți un pic acolo, analizați niște chestii. Să citești, care 8 pagini. 8 pagini, nu. No. Ce să citești? Că eu m-am apucat de citit cu pixul mână. Atrofiat, dar n-au legătură, Nicol. Știu, draga mea. N-au legătură. Nu mai au nicio logică, crede-mă. Am încercat să citesc cu pixul în mână, să subliniez, să încerc să dau o continuitate de la început până la final. Ori n-au făcut compunere la școală niciodată, ori n-au avut diacritice. De acolo ei ori, ce am luăm numai ce ne interesează? Absolut. Activitatea ta. Acolo este o polologie de 8 pagini și fiecare respectă ceea ce ține de domeniul lui. Nu trebuie să le respecti pe toate pentru Dumnezeu. Respecti ceea ce este pe domeniul tău. Ei au făcut-o la modul general, că nu putea să spună. Pentru terase din aia, din aia, pentru restaurante din aia, din aia. Au băgat la grămadă terase, restaurante, hoteluri și așa mai departe. Și fiecare își ia ce îi trebuie de acolo. Am stat și m-am gândit, zic, mă, chiar așa, ți-aduce aminte ce revoltată eram, că am zis, bă, ăștia de la guvern, ori au niște consultanți de toată jena și îi plătesc degeaba, niște verișori, verișoare pe acolo. Cu siguranță, băgați. Eu rămân la idee. Da, ori vor cu tot din adinsul să arunce lumea cu pietre în ei, știi? Da, până la urmă, uite, încet, încet ne fac și educație, n-avem ce face, așa cum ne-au învățat... ne-am văzut COVID-ul să ne spălăm pe mâini din 10 în 10 minute și să crească factura la apă. Stai când au văzut unii dintre ei cât au de plătit la apă, au zis, hai de capul meu, păi ce? Atâta costă apa, no, mai ușor, mai cumpărăm spirit. Mai acum am vrut să zic, mai ieftină Mona. Da, mai ieftină Mona, da. Mai ieftină Mona. Și dacă nu așa, pe noi șprițuim și o folosim la ce... Tu, avem făcut nevoie. Un reportaj cu boschetare acum mulți, mulți ani, știi? Pe vremea aceea, la spital, să știi că erau oameni chiar mult mai omenoși. Pe timp de iarnă îi adunau de pe stradă, îi duceau, era o încăpere specială la urgențe, la spital, îi dezinfectau. Îi dezinsectau de că erau plini de insecte. Da, exact. Le dădeau haine curate, pentru că aveau o relație cu ONG-uri, cu, știi, cu haine second hand, da? Le mai dădeau acolo și un ceiuț și îi țineau pe timp de noapte ca să nu moară de frig în mijlocul străzii, da? Și și spălau și. Acum să te ferească Dumnezeu, COVID-ul, draga mea, a ajuns, îmi pare rău că nu avem filmulețul ăla cu rățușca, vi l-am trimis pe Facebook, da, știi? Da, o rățușcă galbenă care sperie toate rățuștele de închise la... Câteva zeci de rățuște negre, știi? Și am zis, uite-te, asta e COVID-ul. Exact așa reacționăm și noi, știi? Cum vine ceva spre tine? Să știi că mi-ai dat o idee, de aia ține pe oameni în ploaie.
Îi dezinfectează. Îi dezinfectează. Vă rog să nu plecați din fața televizoarelor, nu ne părăsiți pe Facebook, pentru că revenim. Revenim după o scurtă pauză de publicitate și, bineînțeles, cu rubrica Horoscop. Și am revenit în platou Super Dimineața. Bună dimineața celor care au venit mai târziu alături de noi, nu chiar de la 7.30, și le mulțumim că sunt alături de noi în fiecare dimineață, așa, pe rând, care cum ne trezim cu cafeluța în mână și ne îndreptăm către un device, tabletă, telefon, pentru că noi suntem și live la momentul ăsta. Trebuie să reamintesc că emisiunea nu poate fi văzută în reluare pe postul 1 TV, dar poate fi văzută în reluare pe canalul de YouTube al postului 1 TV, pe pagina de Facebook a postului 1 TV și, bineînțeles, pe pagina mea personală de Facebook, Pop Maria Ioana. Și vă invit, dacă ați scăpat bucățele din emisiune și vi s-au părut interesante sau vreți să asistați la discuțiile dintre mine și Nicol, așa, ne dăm cu părerea la liber, dacă aveți păreri, da, dacă aveți păreri, dacă aveți întrebări, dacă vreți să ne transmiteți poze, dacă vreți să, nu știu, orice vreți dumneavoastră, Facebook-ul vă stă la dispoziție, puteți să postați, puteți să ne trimiteți în privat și, bineînțeles, că vom dezbate părerea fiecăruia dintre dumneavoastră. Bineînțeles să fie o părere și o poziție la locul ei și așezată fără cuvinte, care nu jignim pe nimeni. Nu ne place să jignim. Noi iubim și binecuvântăm. Rămăsesem la schimbarea de atitudine, da, știi? Schimbarea de pentru atitudine. Că trebuie să fim mai responsabili, ca așa cum poate și unul un muritor de rând ca mine și ca tine să plătească cum poate pe aici, pe acolo și să-și drămuiască după aia puținii bănuți care îi rămân să trăiască. Că acum asta este situația, da? Dacă da. Mă ducea capul la da, mai multe, da. Da, eram și noi în Parlament, poate și noi nu, cu... chiar nu-mi doresc în Parlament, sincer. Da, ziceam și eu așa, știi? Da, se pare o răspundere prea mare. Trebuie să fii făcut să... pentru așa ceva. Îi spuneam că trebuie schimbată mentalitatea, pentru că altfel nu evoluăm, nu avansăm. Și uite, Valea Jiului trebuie să treacă de la sistemul ajutoarelor sociale la ceva mai sănătos. Despre ce vorbeam, că toată lumea stă cu mâna întinsă, dăm și mie, dăm și mie. Și când primești, voi, păi, dar ce numai atâta, dar ce, eu pot să trăiesc cu atâta? Trebuie schimbată mentalitatea. Declarația asta îi aparține lui Maxim Sorin, director ADR Vest. Și ți-am spus, dacă a făcut printre multele lucruri bune pe care le-a făcut guvernul Orban, este și acela de a transfera puterea de decizie la ADR Vest, adică nu mai este autoritatea de management la București. Fratele meu, te mâncau și vă spun în cunoștință de cauză. Te mâncau. Autoritatea de management este cea care face și ghidurile după care se alocă finanțările pe diferite măsuri de finanțare de la Uniunea Europeană. Da? Cu ghidurile treceau 3-4 ani din cei 7 ani de bugetați. Da? Da? Nu reușeam niciodată să absorbim toate fondurile, 100%, știi că era pericol de numa, ne mai dădea Uniunea Europeană câte 2 ani prelungire, știi, ca să putem și noi în sfârșit, bă, exact ca săracul, știi, cam așa săracii europei. Dar nu merg mai departe cu chestia asta. Ei, cel mai important este că, iată, profesioniștii de la ADR Vest, ăștia sunt de la începutul începuturilor acolo, au putere acum de autoritate de management și pot să facă și ghidurile și sunt pe relația directă cu Bruxelles-ul, fie ar să fie. S-a eliminat o verigă putredă care nu făcea altceva, vorbesc de București, care nu făcea altceva decât să pună piedici. Și
poate a mai eliminat un pic și din corupție, știi? Păi cu siguranță în momentul în care lipsește, dispare o verigă din lanțul slăbiciunilor. Una la mână și de finanțare a proiectelor pe criterii politice, pentru că să avem pardon, autoritățile de management sunt în subordinea ministerelor. Ce ministru este, ce culoare politică are ministru, clar că în virtutea obișnuinței, că de 30 de ani se practică, nu zic acum, nici de acum, nici de ce a fost, și de 30 de ani se practică lucrul ăsta. Bă, ești roșu? Bun, ești de-al nostru. O, ești galben? Bun, ești de-al nostru. Și așa mai departe. Ei, directorul ADR Vest, e ușor să pui o gondolă apropo de proiectele pe care, apropo de strategia de dezvoltare economică socială a VIJ-ului făcută pe genunchi, are vreo 16 pagini. De viața și pune accent pe turism. S-a demonstrat foarte clar că turismul nu poate să susțină economic Valea Jiului. Deși declarația lui Sorin Maxim, e ușor să pui o gondolă, dar mai greu să creezi un ecosistem de dezvoltare. Ei, iacătă, uite cum se face părul pe mine. Asta înseamnă că va fi un lucru foarte bun în sfârșit. Bravo, Tibi, Ricci, bravo, David, da, pentru că ei împreună au fost și la București. Da, da, da. Se susțin și vor să facă din Valea Jiului o reorganizare administrativ-teritorială, da, pentru că este foarte, foarte important lucrul ăsta. Da, am auzit la un moment dat, în una din discuțiile cu ei, că funcționăm pe un plan administrativ din 1962 sau ceva. De 1968 eu am făcut știrea. 1968, da, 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 tu da, ai făcut știrea. Ultima reorganizare teritorială, când s-a trecut de la raioane la județe și așa mai departe, a fost în cea mai recentă, între ghilimele, 1968. Deci sunt cât? 52 de ani. Deci e cazul totuși să schimbăm ceva. Nu, dar câte s-au schimbat, Dumnezeule, noi stăm tot pe loc, tot pe loc. S-a încercat o regionalizare, știi? S-a făcut, da, există o oarecare idee. S-a făcut cele 8 regiuni de dezvoltare, da? Noi facem parte din regiunea 5 Vest, da? Da. Unde da, este și ADR Vest și așa mai departe. Fiecare regiune are propria agenție de dezvoltare. ADR Vest se mișcă foarte, foarte bine. Ce lipsește cu adevărat pe fiecare regiune de dezvoltare este, sunt, de fapt, proiectele unitare pe regiune. În fiecare județ și-a făcut părticica lui. Hunedoara pe vremea lui Moloz și-a făcut drumuri și mai nu știu ce, care ia cât acum iară trebuie făcute. Timișoara și-a făcut nu știu ce, Carașul și-a făcut nu știu ce, că suntem patru județe și Arad. Da, Oradea e regiune? Nu, de ce? Pe la cum arată? Bă, jos pălăria. Și la ce or absorbit banii europeni, parcă erau acolo. Dar eu asta vreau să-ți spun, draga mea, lipsesc proiectele regionale. Mă, lipsește, nu știu, un ceva, să nu fie fiecare pe bucățica lui. Hai să facem ceva regional. Dar dacă avem un primar bun, cum este domnul Bolojan la Oradea, da, de ce nu știu... Nu ne ducem acolo, în coate și în genunchi. Dar s-a dus primar, Oancea, după ce model crezi că lucrează? Oancea, până când s-a dus la Oradea și când a văzut cum arată direcția de taxe și impozite, da? Adică omul este respectat, fratele meu se vorbește frumos. Nu mă ploconesc în fața funcționarului ca să-mi bag mâna prin orificiul ăla de la ghișeu, știi? Eu îi dau banul și eu fac și plecăciuni în fața lui. De atâtea ori am spus-o, de ani de zile, zic, mă, este degradant pentru tine ca om. Și încă se mai păstrează metoda asta, mai sunt instituții. Fratele meu, mă duc să plătesc, păi da, am demnitatea mea, poftim, îți dau bănuțul. Tu stai pe scaun, n-ai decât. E foarte bine că încasezi, nu pot pretinde să stai 8 ore în picioare în fața mea. Cu toate că ar trebui, pentru că eu îți dau banul. Dar măcar nu mă fă să mă umilesc, nu mă fă să-ți dau banii în genunchi. Păi eu știu că suntem într-o perioadă de feudalism modern, dar nici chiar în halul ăsta.
deja m-am supărat. S-a aprins, Nicol. Acum deci, că zici, bine. Mi-aduc aminte, cred că și proiectul care urmează să se desfășoare cu renovarea centrului, dacă mi-aduc aminte, a zis ceva managerul municipiului Adrian David, acum că zici, este după proiectul și după un model de urmat. Este foarte de la Oradea. Că vor fi folosite chestii cu care va fi construite, nu-mi vine acum, de foarte mare, de foarte bună calitate. De foarte bună calitate. Avem castelul de acum la că zici, da, mi-aduc aminte, da. Avem atâtea construcții care, uite-te, case vechi, conace boierești, firar să fie, de sute de ani, care stau în picioare, și blocurile construite din, nu știu ce, nu mai intru în are detalii. Are tata meu o vorbă pe care se pare că o are de la bunicul fietat, că e mort, de la tatălui, pe care eu nu l-am cunoscut, dar tot aud despre el, că avea așa vorbe, ce suntem prea săraci, să ne cumpărăm papuci ieftini. Tu, asta este o vorbă a englezilor, să știi că ei au lansat-o. Uite, n-am știut. Eu știu de la tata și tata îmi spunea că bunicul meu spunea... Suntem prea săraci ca să cumpărăm lucruri ieftine. Și este foarte adevărat, apropo de stofa englezească. Iar ajungem la păi stofa englezească. Păi da, mai, tu știi că măi, și pe Florina, vremea ce Ceaușescu... Ascultă-mă puțin. De stofă. Ascultă-mă puțin, te rog. Pe vremea ceaușistă, citisem America Ogarului Cenușiu, a lui Romulus Rusan. Deci, scriitor, invitat, Uniunea Scriitorilor, nu mai aduc aminte statul, dar chestia este că a făcut o plimbare, Ogarul Cenușiu, sunt autobuzele alea lungi care se plimbă de la un capăt al altul al Americii, faci tur. America Ogarului Cenușiu. Și spunea, și a spus un lucru foarte interesant și l-am băgat la cap, cu toate că eram elevă. Ți-am spus că făceam rost de cărți așa pe sub mână. Pe sub mână. Americanii nu puneau preț pe haine și nici în zi de astăzi nu pun preț pe haine. Spunea că s-a dus la o întâlnire cu scriitorii, a mâncat niște morcov cu țelină și cu maioneză, că astea erau pe acolo și se mănâncă și în zi de astăzi, chiar dacă am citit cartea acum 40 de ani. Și... hainele, pentru că erau mulți, nu era cuier, nu, și lor țipat pe jos, frumos, unele peste altele, și când au plecat în ordinea în care și-au pus hainele, n-a scos nimeni ultima haină de jos, înțelegi? Cum am fi noi în stare la să facem. Noi, la români. Bun. Și zicea, nu pun, ei pun preț pe alte lucruri. Noi românii, în schimb, punem preț foarte mare pe haine. Păi, fratele meu, ce stofe pe se imagine. Făceau. Măi, te duceai la serviciu, aveai fustă de tergal, aveai pardesiu, palton din stofă cu blănițuri, cu căciulițuri, cu manșoane, cu... Da, avem și acum. Papu, pantofi, nimic nu era, ce piele, nu orice, mă înțelegi? Da. Și acum și în zi de astăzi există tendința, tot stofă de bună calitate, stofă de nu știu care, mătase naturală. De unde mătase naturală? Nu mă, măcar un lucru e cert. Avem un parlament bine îmbrăcat. Care păstrează de tradiția de pe vremea comunistă. Nu. Cu avem un parlament face, bine îmbrăcat. Haina face ce pe om. Da. Nu poți să duci un parlament rupt în coate. Nu? Nu. Păi tocmai de asta și-au pus și pedice unii dintre ei pe aici, să nu li se rupă. Știi? Că și cu ei sunt zgârciți. Și cu ei sunt zgârciți. Și-au făcut costumul, mă țin un mandat de 4 ani. La mandatul al doilea, pun niște petici acolo, că e modern. Viața mea. Tu, lasă-mă să termin înainte, că am găsit pe ancheta de Hunedoara lui Marcel Bod. Îl iubesc pe Marcel. Mi-aduc aminte când lucram la Hunedoara TV, scria pamflete și eu le puneam în scenă, știi? Da. Eram cu bună ziua, boieri dumneavoastră, așa, și băgam mare, aveam o pălărie super, a făcut în vâlvă. Nimeni nu știa cum se numea rubrica, se numea Neștirea Zilei. Era Neștirea? Pamflet. Da, Neștirea Zilei. Nimeni nu știa cum se numește rubrica, dar toată lumea zic, te-am văzut, te-am văzut la televizor, dar la care emisiune? Aveam vreo 6. Zic, la care? Eu de colo, știi? La aia cu pălăria și cu
No, nici nu știau, n-avea importanță, nu știau cum se numește, dar toată lumea mă știa după pamflet. Așa, iar rolul principal ar trebui să încercăm este într-o lui, măcar o rubricuță o dată pe săptămână. Rolul principal l-a avut acolo textierul, adică Marcel Bot. Marcel Bot. Dau cezarului ce este al cezarului, pentru că chiar merită. E așa un tip hâtru, știi? E super, super. Ce scrie în ancheta de Hunedoara, că am găsit, de ce râdeam cu gura până la urechi. Fii atent, zice așa, lucru real. Deci, este real, este cu punct, cu virgulă, cu dată și cu consemnări oficiale, da? Eu nu fac altceva decât citesc ceea ce a adus în atenția publicului colegul nostru de la ancheta de Hunedoara. La înscăunarea lui Nistor, profetic, episcopul Devei și Hunedoarei, a citat poezia Tâlharul. Tu, fii atent ce scrie aici. Detaliul a trecut neobservat la vremea lui. Profeția e consemnată în procesul verbal de la începutul acestui mandat electoral. Se întâmpla în 25 iunie 2016, în ședința festivă, normal, de constituire a Consiliului Județean Hunedoara, când a fost ales președinte al județului, Laurențiu Nistor, șeful PSD Hunedoara. Ovidiu, te rog frumos să ții minte, s-ar putea să o găsim. Eu chiar vreau scena, dacă există, probabil este la... Noi s-ar putea să avem deci băieții noștri de la Tehnic să caute în arhivă, poate avem noroc. 25-2016, 25 iunie. Deci și revenim într-o altă emisiune. Nu detalii, continuăm articolul pe mâine. Hai să zicem totuși de horoscop. Sau vrei să citești mai departe? Nu, vreau să zicem horoscopul, că avem aici câțiva prieteni care așteaptă horoscopul. Da. Și știu că le place stilul în care comentăm noi horoscopul. Deci tu, când am deschis site-ul și când am văzut titlul... Deci foarte tare, Marcel. Ar trebui să-l rugăm pe Marcel, dacă se poate, măcar o dată pe săptămână să ne creeze așa ceva cu dedicație pentru emisiunea noastră de super dimineață. Să facem ca un fel de rubricuță, de pamflet. Am poate că nu și interpretăm în costume. Nu, măcar să ne facă o... Împrumutasem pălărie ținută, împrumutasem de la teatru. Cu ce? Ovidiu. Cu pană. Bă, ar trebui să rugăm pe Marcel măcar o dată pe săptămână să ne facă o rubricuță din asta de să pamflet. Știi că nu este ușor să scriu un pamflet. Sunt convinsă. Deci noi la Hunedoara TV am apărut cu pamfletele vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în județul Hunedoara cu mult înainte de Dragoș Pătraru, să știi. Foarte multe lucruri, draga mea, ora exactă s-a dat aici la județul Hunedoara și eu tot descoper asta în fiecare zi. Acum, eu ți-am mai spus și în diminețile trecute, dacă după frăția Cărbunelui a urmat Ueciova, a urmat după frăția Cimentului, adică noi în continuare visăm că doar pasărea mălai visează. Și calicul praznicul, și acum noi nu suntem invidioși, mai. Noi mai nu suntem invidioși. Nu. Noi vă binecuvântăm, dragii mei, pentru că de la Dumnezeu avem această putere, nu ne-o dă preoții. Dragii mei, vă doresc succes în deschiderea bisericilor, n-am treabă, vă doresc tot binele din lume și vă doresc ca acele mașini luxoase cu care defilați, poate vindeți una și trageți câte un cort, așa ca prelată, nu cu, să nu fie cu măscuțe, cu să chiluim oamenii, dar din valoarea unei mașini puteți probabil acoperi o parte din spitalele care oamenii stau în ploaie, o folie de cort, acolo în față la triaj, să nu-i mai poarte. Apoi, aurită, vorba lui rockerul, aurită. Mai faci încă un cort
ca să nu îi corp, curieze și o folie, o folie doar să nu-i plouă n-au deasupra. N-au voie să stea decât cu distanță de 2 metri între ei. O să ei, facă băi. Folia aia, nu știu, până la parcare, că doar este loc. Na, păi cine se aștepta să plouă acum, știi? Păi cum, când Nicol, plouă, că tu o spui de o săptămână, tocmai vroiam să spun. Când nu plouă, când nu plouă, nu-i bine. Când, când plouă, nu plouă, e apără de soare. Când da, nu-i plouă, 30 de grade, că azi mine e vorba aia, dă Dumnezeu că se gata cu ploaia, că suntem azi mine în plină vară. Hai să ne gândim totuși la oamenii, nu doar la poate a ne face propagandă, că avem director, n-avem director, avem manager, n-avem manager, frate, că asta este. Dintre cei ține care de omenie, ne monitorizează, poate, poate cineva, cineva mesajul știi, tău mai departe. Și să știi că totuși am senzația că nu vorbesc în van, da, de multe ori. Soarta, Dumnezeu, glasul de măgar se aude în cer. Da. Știu eu asta, pentru că măgărița din mine, tot vociferând, am văzut că a apărut un videoclip pe televiziunile naționale. Oarecum depozităm măscuța? Lasă, că probabil nu numai noi sau nu numai tu. Nu doar numai noi vociferăm. Da, da, da. Dar hai să fim serioși. Subiectele abordate sunt chiar de nivel național. Nu, adică chiar, așa, adică chiar s-au discuții, gândit discuții despre discuții. Au dat ideea, știi, au transmis mai departe. Asta e un lucru bun. Băi, mi-a plăcut. După ce am învățat să ne spălăm vorba ta din 10 în 10 minute, 20 de secunde, cum ne spălăm, că acum deja am văzut o reclamă la săpun care deja adoptă o firmă, nu putem, că nu, așa. Fraților, cum învățăm cum să depozităm măscuța? Mie mi se pare cel mai important. Ce facem cu măscuța? Normal. Nu o mai găsim pe stradă oare? Da. Nu mai mută câinele la comunitar cu botul de aici dincolo. Și stau și mă gândesc cum s-au reinfectat și cum a reapărut un focar de infecție în secolul 21 la Beijing și la noi. Doamne, cu viiturile și cu mizeriile care curg de pe munți. Doamne, imagini șocante tu la televizor vedem. Ioana, am mai spus-o și o repet. Pentru români, nu știu dacă am spus-o aici, dar vorbesc cu multă lume și inclusiv cu fetele mele de la București. Noi românii facem față mult mai ușor unor astfel de situații, spre deosebire de occidentali, de capitaliști, care zeci de ani de zile au trăit în puf, n-au mai muncit și au pierdut din proprietăți, din calități, din sistemul de imunitate. Știi cum sunt occidentalii? Ca și animăluțele de companie. Ai văzut, ție un câine în casă, îi mai dai un lei băruț pe spate, îi mai dai niște șosetuțe, Doamne, să nu răcească, să nu răcească, îl duci frumos să facă pișul și să-și facă nevoile și după aceea repede îl bagi în casă să nu cumva să-l plouă, Doamne ferește. Deci animăluțul ăla putea să fie din rasa raselor, cu pedigriul pedigriului în momentul în care l-ai tratat ca pe pruncul tău și l-ai mai și băgat în pătuț, sub plăpumioară, noaptea ca să nu răcească, l-ai terminat. Așa sunt occidentalii, da? Pentru că au trăit bine, au trăit foarte ușor și au pierdut parte din calități. Corpul uman își pierde parte din calități, da? Iată, îi așteaptă pe români, povesteam și cu sora mea din Italia. Nu se duce nimeni să culeagă roșiile. E disperare mare. Dumnezeule, ce ne facem? Moda un italian nu pune mâna să-și culeagă roșiile pentru Dumnezeu. Nemții nu pun mâna să-și culeagă sparanghelul și altele și altele. Se duc românii. Da? Deci și-au pierdut din calități și din proprietățile, din calitățile organismului. Normal că sunt mai afectați. Noi, sărăcarii de noi, cu perioada asta de tranziție de la comunism la capitalism, perioada de tranziție care nu se termină niciodată, ia că se termină cu capitalismul în lume și noi încă n-am ajuns să simțim cum este în capitalism, da, cu toate că de 30 de ani
E democrație de democrație, știi? Noi așa, cu ardelenii, cu încetinitorul. Nu ne-am pierdut calitățile. Noi suntem mai robuști. Munca fizică, mișcarea, nu numai gimnastica. Fratele meu, dat-o cu sapa, cu plivitul, cu urcatul etajelor, urcatul scărilor, 10 etaje, că nu avem bani să ne plătim liftul. Mă înțelegi? Toate chestiile astea încă ne mențin la o anumită formă fizică. Și nu cred că greșesc. Nu sunt medic, nu sunt, dar experimentez pe propria mea piele. Deci suntem mai robuști. Și probabil de aici și acea vorbă pe care a spus-o cine a spus-o, că odată cu declanșarea pandemiei, dar nu numai, că au mai fost și alte atacuri, au vrut să ne îngroape, dar nu și-au dat seama că au semănat sămânță. Bună da. Vorbă, da, mai și foarte spus-o adevărat. Și foarte, foarte adevărată. Cred că suntem... vom deveni cobai la nivel mondial, că o să zic ăștia, bă, ce dracu au românii ăștia, ce Dumnezeu au românii, nu se mai îmbolnăvesc. De ce ăștia nu mor, mă, dar chiar nu mor, nu vor să moară, am trimis atâtea pe capul lor și ăștia chiar nu vor să moară, da, nu vrem să murim. Tratăm cu țuică, vorba lui Ovidiu, da, tratăm cu țuică. Tratăm cu țuică, cu slană de casă, cu slană de casă. Dragii mei, rezistăm puternic pe metereze, să vină și valul 2 și valul 3, românii pleacă la muncă în străinătate, aeroporturile, bă, da, ce mândră, frate, sunt că sunt româncă și cu legătorii de ciupe, roșii, sparanghel, prune, cireșe, căpșuni, merg cu curse charter, frate. Da. Curse speciale. Bă, cu ce am ajuns în Germania? Cu cursa speciale. Bă, și vor adus din România. Moca. Bă, și vor adus din România. Da. Da. Păi și cum ați încăput în autobuz? Dar n-am venit cu autobuzul, drag, am venit cu avionul. Bă, serios că era să mai zic chiar o vorbă, îmi spunea iar Corina. Fără băsă, așa că vine românul. Toată chestia asta a fost planificată, știi? În 2007, când am intrat și noi în Uniunea Europeană, era clar că intrăm, că aveau nevoie de noi, știi? Că spuneam printre alea, nu întruneam toate condițiile. Și nu le întrunim și, uite, nu ne lasă nici să trecem de astăzi. La... Da, da. Ce la condiții, măi, Nicol, că la două borduri una lipsește... Le-au completat. Aveau nevoie de noi, mă, că nu puteau fără noi, mă înțelegi? Am fost în 2003 într-o misiune economică cu un ONG de aici, din județul Hunedoara, și în colaborare cu Asociația Oamenilor de Afaceri din județul Cluj. Au făcut vreo 3 serii românești foarte tari. Deci vreau să spun că în spate era încă în spatele autocarului era încă dita mai cu lăutari. Nu, au fost și dansatori. Au fost și dansatori și lăutari, da. Da. Că ei sunt mândria noastră, da, peste exact, graniță. Da, da, dar erau tineri, erau într-un ansamblu, erau oficiali, nu erau neoficiali, așa. Vreo 2,5 tone de fasole, de varză murată, de cărnuri, de, da, păi, pentru seriile românești, vreau să spun că cea mai de țuică, de tot ce vrei, mă înțelegi? Noi eram cu olurile de la Obârșa și cu costumele populare din pădure nime, știi? Ne-au luat tocmai ca să organizăm o expoziție acolo. Au plecat italienii și cu păhărelele cu smântânică și cu de la sarmale și, dar cel mai tare s-a mâncat fasolea cu ciolan, deci a fost nebunia, mergea cu cazanul printre meze, perole. Da, da, și punea și italienii ziceau încă o porție, vină înapoi, știi, nu făcea doi pași înainte că făcea încă 5 înapoi. Mă rog, deci misiune economică foarte tare, a fost un schimb foarte bine organizată. Oameni de afaceri din Cluj pe aceleași domenii de afaceri din zona Piacenza, din Italia și corespondenții, știi? Să se închege niște legături economice între ei. Unul, președintele Camerei de Comerț din zona Piacenza a spus în felul următor, îmi spunea, știi? Eu mă dusesem și în calitate de jurnalist, tatonam terenul, dai seama, îmi deschideam orizonturile și bine am făcut. Spunea, nici nu știi ce departe putem ajunge. Noi, cu tehnologia,
și voi cu munca. Am luat foc! Am luat foc, am zis, cum? Păi dar ce ne desconsiderați ca popor? Adică cum voi cu tehnologia? De ce nu și noi cu tehnologia împreună? Nu, zice, voi că voi... Numai că nu mi-a zis, asta este soarta voastră. Am rămas cu revolta în suflet. Și acum mi se confirmă că lucrurile erau planificate. Corect. Cu mult timp înainte, nimic nu este întâmplător. Ei cu tehnologia și noi cu munca. Bine, măcar că este pe bani. Și nu suntem chiar sclavi, știi? Hai pe repede înainte că ne scoate Iancău din emisie. La mulți ani tuturor celor născuți în data de 17 iunie, da? Berbeci, dușmanii pot în această zi să fie mai agresivi, de aceea rugăciunea va face minuni. Te poate proteja de gândurile negative venite de la alții. Încearcă să fii cât mai rezervat pentru a nu crea premisele unui conflict. No, nu puteam să spun horoscopul de la începutul emisiunii, ca sunt singura. De altă parte, te îngrijorează și relația cu partenerul de viață. Tristețea poate lua proporții din cauza ploii, dragilor, din cauza ploii. Suntem nostalgici, cum zici tu, cu love in India. Da, aici nu mai merge cu love. Hai mă, că dacă plouă afară... Plouă. Dar stăm în pat. Beție, ce melancolie, ce melancolie, plouă, plouă. Mai plouă? Plouă. Plouă. Hai. Cei născuți în zodia Tauri, pe partea de carieră vei fi influențat de un influx astral benefic, apar șanse mari de a avansa, de a fi recunoscut din punct de vedere social. Pe de altă parte, impulsivitatea este posibil să te facă să iei decizii greșite în ceea ce privește rezolvarea unor probleme de familie. Nu te grăbi în rezolvarea unei situații inopinante. Caută mai multe date înainte de a acționa. Dar mai este și o altă melodie ca să scoată melancolia. Ploua infernal și noi ne iubeam. Așa, așa, asta îmi place. Asta îmi place, asta îmi place. Băi, adevărul este... că Nicu Alifantis este cel mai tare din punct de vedere al punerii pe melodie a poeziilor lui Nichita Stănescu. Deci, da, nu putem poeții, din păcate da, să super, dăm super, acorduri da. Muzicale pentru da, că ne blochează Facebook-ul fiecare dimineață. Câteva secunde da. Acum, no, nu mi-am revendicat, am zis Nicu Alifantis. No. Da. Gemeni. Îți faci griji în legătură cu unele datorii de bani, plăți de facturi, starea de tensiune nu se va elimina cu ușurință, ai șanse scăzute de a elucida misterul care stă la baza problemelor tale sentimentale, deci nu le dai de cap. Discuțiile cu partenerul nu îți vor face deloc bine, chiar dacă te simți încrezător. Deci încă nu a fi motivul. Dragul meu, nu cred că avem probleme în relație. Astrele predispun. Da, nu dispun. Deci liniște și pace, vorbim la telefon, ne vedem cu camera. Vă transmiteți mesajele. Te sărut dulce, să ai o zi frumoasă. Cei născuți în zodia Rac. Bună dimineața, Corina! Un nou proiect de afaceri îți captează toată atenția și îți consumă toate resursele de energie vitală. Ai mai multă grijă de tine, încearcă să nu te epuizezi. Astrele activează posibilitatea de a relua o relație din trecut, atât de prietenie cât și sentimentală. Rezultatul va fi același, însă universul te testează dacă ți-ai învățat lecția. Întotdeauna. Lei? Desigur că vei avea de câștigat în urma încrederii în sine dobândită la finalul unei afaceri reușite, totuși nu exagera cu mândria, deci atenție la orgoliu, ține cont și de sfaturile partenerului de viață. Acesta îți poate sugera să te oferi, să îi ajuți pe cei apropiați pentru ca să devii un om mai bun și a primi mai multă atenție, iubire, înțelegere. Cei născuți în zodia Fecioară, oferi impresia că ești interesat de cineva, dar în realitate acea persoană este doar o victimă. Da. Intențiile tale nu sunt tocmai serioase, te interesează o aventură de moment. No. Nu pune gaz pe foc, nu o lăsa să-și facă speranțe inutile. Încearcă să ai un discurs clar și sincer. No. Balanțe, dacă ești într-o funcție de conducere și ești responsabil pentru o echipă, vei face tot posibilul ca fiecărui membru să-i fie bine.
Astfel îți asigură o imagine bună pe plan profesional. Vă stă în caracter lucrurile astea. Da. La femei, la bărbați e altceva, să știți. E cu tot, e chiar opusul. O faptă bună nu este uitată niciodată. Ajutorul pe care l-ai oferit în trecut îți va fi astăzi de folos. Ai auzit, Rosetti Medrea, maică-mea, mama mai a pensionară pe acasă, deci nu prea așa, ceilalți care sunteți în câmpul buncii. Cei născuți în zodia Scorpion, parcă, poate că azi ar fi bine să optezi pentru a menține tăcerea, să te folosești de puterea secretului. Partenerul de viață nu înțelege starea ta de entuziasm pe care o simți cu privire la o idee ingenioasă ce promite creșterea veniturilor în familie. De aceea încearcă să te îndepărteze de la planul tău prin tot felul de manevre. Nu vreau scorpioni în viața mea, m-am hotărât. Ai zis și ieri, săgetători, se anunță o zi plină de complicații pe plan profesional. Pot apărea anumite probleme la locul de muncă din cauza unor acte neclare. Șefii îți pot cere socoteala pentru o situație care nu ține neapărat de tine. Ai grijă cui ceri ajutorul, colegii pot fi și ei implicați. Totul se poate accentua pe fond de stres. Atenție! Bună dimineața, Florina! Cei născuți în zodia Capricorn... Se anunță o zi împlinită din punct de vedere profesional. Ce mai crezi tu așa frumos, misterios acolo? Îți place să lucrezi în echipă mai mult pentru atmosfera de la locul de muncă? Ai răbdarea necesară să te explici, să explici fiecare etapă a proiectului pe care îl demarezi. Colegii te ascultă, de aceea rezultatele pozitive își fac apariția. Florina cu petecele... Te-a rugat și mai devreme, poate... Învărsător, pe partea sentimentală, bucură-te de ceea ce îți oferă astăzi Universul. Declarațiile de dragoste vor fi deliciul zilei. Prin urmare, nu îți înfrâna pornirile romantice. Partenerul de viață va fi surprins în mod plăcut și poate că drept răsplată îți va propune să petreceți o seară romantică. Ce frumos! Învărsătorii, da, da. Cei născuți în zodia Pești, vei avea parte de multă creativitate, imaginație și inspirație. Astfel, speculațiile din această zi vor avea un efect pozitiv asupra planului financiar, iar încă o facem bani. Nu este exclus să intri în posesia unei sume substanțiale de bani care îți poate oferi posibilitatea de a investi într-o activitate pe cont propriu. Cel mai probabil online. Nu este online, este palpabilă, doresc să o fac, să vorbim probabil și despre asta în viitor. Și uite, dragii mei, că încă o dimineață se apropie de sfârșit. Din păcate, eu și Nicola sta mult alături de dumneavoastră, dar dacă stăm prea mult, vă plictisiți pe urmă de noi. Și nu mai vreți mâine dimineață reveniți alături de noi. Da, avem suficiente subiecte. Uite, imediat începe ședința de urgență în Parlament. Se dezbate prelungirea stării de urgență, da? Alertă. Alertă, da, cu încă 30 de zile. Îți dai seama ce show va fi. Și iată, din cauza ploilor din toată țara sunt mai multe zone afectate. Și la noi în zona Pui am înțeles că a fost zilele trecute. Să sperăm că a trecut valul de noi. Să sperăm că scăpăm de aceste furtuni. Pagubele nu sunt chiar atât, chiar de, atât mari, de mari, că asta ne mai lipsește. Acum, știi? Eu am spus-o și aseară și o mai spun și vorbesc cu maică-mea la telefon. Dacă nu sunt victime omenești și nu sunt pierdere animale, care sunt la fel de importante pe fața planetei ca și noi oamenii, deși nu le tratăm de la egal la egal, dragii mei, restul se repară. Orice se repară. O viață de om, o viață de animal nu se mai repară. Zilele care urmează o să fie dedicate altui colț de rai, să spun așa. Dacă toate decurg conform planurilor, ziua de mâine și de poimine va fi dedicată zonei pădurenilor. Acolo, acasă, la ei, pădurenii și oameni care au mers în vizită. Unii ne aduc de acolo fotografie, alții ne aduc de acolo cântec. Mai multe surprize.
mâine dimineață alături de noi o să vedeți că o să avem fotografie, iar vineri va fi dedicată cântecului. Nu vreau să dezvălui numele invitaților, pentru că vreau să vă fac o frumoasă surpriză. Două dimineți superbe. Dragii mei, aici îmi iau la revedere de la voi, nu înainte să vă spun și să vă reamintesc. Iubiți, zâmbiți, fiți fericiți, pentru că astăzi este cea mai frumoasă zi și ne revedem aici mâine dimineață. Eu, ca de obicei, știți, vă iubesc din toată inima, din tot sufletul meu, pentru că altfel n-aș veni dimineața cu noaptea în cap. Bine, o fac și pentru mine, dar mai mult pentru voi. Și ce să vă spun, să ne revedem cu bine, să auzim numai de bine. Așa să ne ajute Dumnezeu. Super dimineața.